Găsit la un nou video. Astăzi o să ne jucăm Standoff 2 pe telefon. Scuzați că n-am mai postat de la Revelion, doar că am fost și răcit, am avut și o problemă din cauza la petarde și m-am ars, am fost la spital, n-am mai putut să mai filmez mult timp. Acum sunt bine, nu vă gândiți că am ceva, de acum sunt bine. Deci chiar îmi place că m-am refăcut bine, că mi-am dat și pielea jos la cât de tare a fost arsura. Haide bă, nu mai intră. Bun, haide. Stați vară și contul meu. Mă cheamă Denis02. Am o poză cu Standoff, cu un player de la ACT, cred, care e făcut așa în poză. Am o medalie veteran 2025 de bronz, cred. E comună, zice. Da, bronz, da. Asta și n-ai văzut, s-a copiat în billboard. Bun, am level 74. De-abia aștept la 95 să-mi iau AVM-ul ăsta Cold-Blooded. De-abia aștept. Și acum o să jucăm pe Elias AVM Only Sandstone. Joc și eu bine pe AVM. Nu pot să zic că rup, dar joc bine, destul de bine. AVM Only se joacă până la 5. Aolo. Bun, ce nou scop. Trebuie să iau repede Cold-Blooded-ul. A, da, flash. Bun, stai să mă poziționez și eu ca să pot să joc bine. Stați că mi-a căzut telefonul. O să plantez bomba. Aude ceva. Ia că poate mă rup. A, uite-l, mă. Bro. Bun. Uite-l. Vine pe sus. Da, eram sigur. V-am spus. Wow, ce l-am omorât. Ați văzut, parcă mi-am bătut joc de el. I-am dat 86 acolo, s-a băgat și un molotov și mort. Nu. Bun. Mort. Păi simt că vine pe aici. O, scratch. Dă și niște scratch. Luăm bomba. Planting. Bomb has been planted. A, eram sigur. Vreau să văd unde se oprește ca să pot să-l omor. Dar m-a omorât.
stați că nu știe să o... nu știe să o desamorțeze. Moare, vă zic că moare. Bomb has been defused. A mai murit. Bun, băieți, am revenit. Ceva la mama. Nu, stați că o luăm pe aici. Îți lumina? Da, mama, stinge. N-ai, ce m-a omorât. Prost mai sunt, bă, ce am azi. Ne place nouă. Mi s-a blocat, nu! M-a mort. Bro. Mi s-a blocat. Mamă, deci nu mai suport stand-off ăsta. Mi se bagă și buguială de toate. Mi se blochează. Bro, ce face asta? De fapt, lasă că trebuie să stai atent. 83. Bun. Eu, la mine, uitați că... Asta că nu puteți să vedeți că... O să vă arăt după și contul, că am uitat să vă arăt kill-urile și... O să vă placă. Știu că nu e multe rău, că pentru unii nu e multe, că fac multe, dar... Că, da, alții fac multe kill-uri. Asta am vrut să zic. Trebuie să dau asta de aici, așa, în continuu. Bă, și fix atunci voiam să trag. Uite-l, uite. Bun. Vezi că s-a ferit bine. E flash. S-a ferit bine. Vine pe acolo, da, ai grijă. Sau tu te aici. Cred că e dreapta. Pe aici, pe aici. Oh, ia, bun. Bun, bravo. Ia ta, boss. Bomb has been defused. Uitați. Mamă. Nu. A dat ăla cu moli. Cu moli a dat. Ai grijă. Uite-l sus. Sus! Dă-i în aer. Ești mort. Acum vine pe tine, Raș. Uite. Da, ia. Mort. 3-3. Băgăm doar un extra. Ce
testez absolut nimic. A fost răcit. Da. Aici. Hai mă, ieși. Ia uite, îl dă cu dala. Mort. E, v-am zis, e unul pe aici. Mamă, ce m-a speriat. Ui, nu, i-a sărit tot. Ui. Fa, eram sigur. Oricum nu mai aveam ce să mai fac cât să mai fug acolo. Bă, stă. Bă. Cum să numea, că am și uitat. În fine, uite cum stă. Aoleu, stai. I-am dat mie flash. Bă, da, prost mai sunt. 86, nimic! Aoleu, dar oricum o are ăla. Da, ne-a bătut. Un meci mai prost. Bun, haide să vă arăt și contra. Hai, bă, scoate-mi. Da, dar nu, că trebuie să-mi dea și mie ceva. Că am făcut și eu ceva, dă-mă dracu dacă nu am făcut nimic. 456 XP. Bă, nimica. Băi, acum văd. Haide să vă arăt și contul repede acum și încheiem videoclipul. Că chiar m-am lungit puțin, puțin cam lung. Putem să-i fac așa la asta. Bă. Așa. Gata. Azi și văzut. Bun, deci. Stați să unde să punem. Să-i fac așa. Și îl pun aici. Sau las acolo. Îi vedem ce era în Kempy, scrie aici la competitiv. Deci skill-ul pe așa, vedeți. Sunt multe skill-uri. Alias așa. Așa. Bun. Bun. O să le puțin aici. La Common Statistics avem 1748 de kg pe AK, ceea ce e o grămadă. Pe M4, bă, dar trimite ăștia mesaje pe grup. Pe M4A1 424 de kg, pe M4 290, pe AVP 283 de kg, e bine rău. Pe MP7 119, pe Val 99, pe ACAR 12 sau ACR 12, 53, Desert Eagle pe Deagle, am 46, M16 37, M60 29 și tot așa, uitați. Bun, gata. Bun, deci asta e tot. Match history, uitați. Win, defeat, win, defeat, win, defeat. Tot așa.
Bun, asta este tot contul meu. N-am multe arme, ăsta mi l-a dat și mie la level 65. Care îmi place asta cu stickere. Și stickerul ăsta cu 2025 mi l-a dat de aici. De la... Nu. Stați, mint. De la Journey Event. Sau că nu mai știu de unde mi l-a dat. Bă, frate, nu mai știu de unde am primit medalii. Dar aici n-am primit-o. Ba da, mă, uitați de aici. Uitați, de aici am primit-o și de aici am primit Shield-ul Veteran 2025 bronz. Adică mai bine a zis sticker. Uita, și aici o să-mi dea un graffiti. Da, deja mi l-a dat. Uitați. 47, am 60, doar că asta mai consumat. Bun, asta este contul meu. Vă las, pa, pa. Stai, mă, ce are? Bun, pa, pa.